Bună seara din nou! Rugăm candidații să vină alături de mine. Bună ziua! Rog și ceilalți participanți, cetățeni, locuitorii orașului Dârlești, să vină mai aproape, să ne vedem mai bine, să ne auziți mai bine. Eu mă numesc Natalia Slepuhin și împreună cu colegii mei reprezentăm Asociația Obștească Primăria Mea. Primăria Mea este o organizație neafiliată politic care, începând cu anul 2016, monitorizează activitatea autorităților publice locale din orașul Chișinău. În anul 2018, noi ne-am extins activitatea în suburbia Codru și în acest an am început și ne planificăm, de fapt, să lucrăm mai mult și în Dârlești. Ce facem noi? Noi încercăm să aducem mai aproape autoritățile locale de cetățeni, pentru că noi credem că un oraș bun este un efort comun. De fapt, acesta și este și motoul nostru. Efort comun înseamnă atunci când autoritățile publice locale conlucrează cu cetățenii pentru ca împreună să găsească soluții la problemele localităților. Pentru că în turul întâi, la Dârlești au obținut cele mai multe voturi 2 candidați și la 3 noiembrie urmează să decidem cui totuși noi vom da votul, am decis să organizăm o dezbatere electorală între doamna Eleonora Șaran, reprezentanta PPM, și domnul Nicolae Nistru de la blocul Acum, pentru ca locuitorii orașului Dârlești să poată decide în funcție de mai multe criterii pe care se pot fi observate doar în cadrul unei dezbateri. Mă refer la capacitatea candidaților de a asculta o opinie diferită de cea lor, de a prezenta argumente în favoarea ideilor, dar și contraargumente ideilor pe care nu le susțin, dar și să răspundă la întrebările cetățenilor, pentru că în următorii 4 ani, cu asta inclusiv trebuie să se ocupe un primar. Regulamentul dezbaterii din această seară este următorul. Pentru început, fiecare candidat va avea câte 2 minute pentru a se prezenta și a ne spune de ce merită să obțină votul nostru. Următoarea va fi runda întrebări de la moderator. Noi am pregătit câteva întrebări, va fi aceeași întrebare pentru ambii candidați și fiecare candidat va avea câte 2 minute pentru a răspunde la întrebare. Colegii mei au o foiță unde este scris cât timp mai rămâne, fiecare candidat are 2 minute, atunci când rămâne 1 minut, Oleg ridică foaia, după care 30 de secunde și stop. Când se termină timpul, o să vă rog să încheiați și discursul. Următoarea rundă va fi întrebări către contracandidat, fiecare candidat va avea ocazia să ofere o întrebare contracandidatului său și la fel răspuns timp de 2 minute. După care vor urma întrebările de la cetățeni, cei care sunt pe loc, dar și cei care ne urmăresc acum online și minutul final în care candidații vor expune concluziile acestei dezbateri. Dacă sunt întrebări referitor la format sau această dezbatere, atunci propun să începem. Începem cu doamna Eleonora Șaran, 2 minute pentru a ne spune de ce candidați, de ce meritați votul dârleștenilor. Vă salut, dragi dârleșteni, vă felicit în primul rând cu sărbătoarea de astăzi și cu Sfânta Cuvioasa Parasceva. Vin dintr-o familie din creștini și respect foarte mult legile, în primul rând cele creștine și cele cerești. Deci vin în această funcție de primar al orașului Dârlești pentru că, ca și în 2015, îmi doresc astăzi, în 2019, deja continuarea schimbării pe care am început în 2015. Cred că este vizibil în orașul nostru că 62 de proiecte care au fost îndeplinite în ultimii 4 ani deja au schimbat fața orașului nostru. Deja avem 12 străzi reparate capital, deja avem apeducte construite, avem colectori de canalizare, avem 20 de străzi iluminate, avem schimbări și în instituțiile sociale. Acum, pentru că am o echipă și mai bună decât am avut în 2015, sunt sigură că voi realiza nu 62 de proiecte, dar mult mai multe, pentru că deja 20 de proiecte
le am scrise și le am pe masă, doar că urmează a fi îndeplinite. Și am toate capacitățile și toată priceperea și dorința de a continua, de a munci pentru oameni. Deci, de aceea, în data de 3 noiembrie, știu că sunt candidatul cel mai bun pentru a continua această schimbare și pentru a realiza proiecte necesare pentru localitatea noastră. Bună ziua, stimați gorleșteni! Mă numesc Nicolae Nistor, sunt candidat la funcție de primar din partea blocului ACUM, Platformă, dar și PAS. Vin în primăria Dorleștiului cu o echipă de profesioniști. Cunoașteți că din primul tur noi avem practic majoritatea, avem 10 consilieri profesioniști din toate domeniile care sunt pentru a avea capacitatea de soluționarea problemelor care s-au acumulat de timp de vreo 30 de ani. Avem susținerea totalmente din partea guvernării, de la primăria municipiului Chișinău. Proiectele noastre sunt finanțate din sursele guvernului și din surse avem și proiecte în afara țării. Mulțumesc mult! Trecem la runda 2, întrebările moderatorului și ordinea va fi schimbată de fiecare dată în care răspund candidații. Conform unui sondaj pe care primăria mea l-a desfășurat inclusiv în Dorlești, prima problemă, cea mai stringentă problemă pentru locuitorii orașului Dorlești este calitatea drumurilor și a trotuarelor. Care este strategia dumneavoastră de a soluționa această problemă și care vor fi principalele porțiuni, primele care vor fi reparate? Vreau să știți că orice proiect ține de finanțare. Și orice proiect ține, conform legislației în vigoare, ține de a fi consultat cu populația. Dacă drumurile principale au fost cât de cât reparate, cele adiacente, cum ar fi fântâni, izvorul, fațerilor și Râdul Mare, Râdul Mic, sunt într-o stare destul de neplăcut. După ce vom face o expertiză totală cu specialiști din diferite domenii, noi, împreună cu populația, vom decide care drumuri prioritar vor fi elaborate proiecte și implementate. Mersi mult, v-ați încadrat în timp. Deci, dragi dorleșteni, vreau să vă spun că în ultimii 4 ani, de fapt, am făcut o scanare a orașului Dorlești, pentru că nu putem procede la reparația drumurilor până când nu știm convins că pe aceste drumuri sunt construite apeducte și canalizări care necesită lucrări de săpături. Deci, practic, 90% din apeductele și colectorile de canalizare deja sunt construite. Urmează pe aceste porțiuni de drum să mergem și cu reparația drumurilor. Am menționat și contracandidatul, deci ne-am străduit să reparăm drumuri principale, să asfaltăm drumurile principale pe care circulă transportul public, pentru că asta era și o problemă, că rutierele refuzau de multe ori și găseau pricină în asta că nu sunt drumurile bune. Acum deja avem proiecte pentru 8 străzi din localitate, pentru Mihai Sadoveanu, pentru strada Izvoarelor, pentru strada Mateievici, pentru strada Râdul Mare. Avem proiectele realizate, doar că trebuie găsită finanțarea și îndeplinite aceste proiecte. Deci și în continuare vom asculta sfatul specialiștilor, pentru că
drumurile nu se repară doar din opinia publică și din capul nostru, deci drumurile se repară cumva cu o continuitate și noi aici ascultăm sfatul specialiștilor și proiectanților care ne dau soluții pentru fiecare drum în parte. Orașul Durlești este pe o pantă și pe multe porțiuni de drumuri vom avea doar drumuri din beton, alte porțiuni vor fi din asfalt. Unele porțiuni, pentru că este mai ieftin, puțin, le construim din pavaj și deci ascultăm sfatul proiectanților și specialiștilor în domeniu pe fiecare porțiune de drum, cum trebuie să fie realizată și reparată. Următoarea întrebare ține de problema numărul 2 pe care au menționat-o durleștenii. Este vorba despre transportul public, este o problemă veche, de aceea întrebarea este ce s-a făcut până acum, de ce nu a fost soluționată problema, deși o cunoaștem existența ei de atâta timp. Și ce urmează să faceți în următorii 4 ani? Da, deci referitor la transportul public, am sesizat această problemă în anul 2016 pentru că erau multe plângeri la primărie despre nerespectarea graficului, despre că avem puține unități de transport. Am sesizat, fiind sub gestiunea primăriei municipiului Chișinău, Direcția Transport a primăriei municipiului Chișinău, imediat am sesizat instituția dată referitor la transportul public. În 2016 a fost prima scrisoare către primărie și am început primele discuții și negocieri referitor la troleibusele fără fir. Până în anul 2018-2019 am reușit să aducem aceste 4 troleibuse în Durlești. La moment o să găsiți și în planul de activitate a meu în următorii 4 ani. Ne propunem să fondăm aici, în localitatea noastră, o direcție de transport care va soluționa parțial această problemă. Deci ne propunem să avem o rută locală care ne va permite să transportăm măcar până la periferiile orașului, locuitorii orașului, ca să aibă mai departe o oportunitate la un alt transport. Paralel cu asta, iarăși discutăm și negociem să aducem în orașul Durlești autobuse, pentru că este mai convenabil pentru noi. Autobusul va face tur-retur, nu doar cum circulă acum troleibusul 35. Discutăm și referitor la transportul public pentru sectorul Durlești 2. Acolo va fi posibil și discutăm, negociem să schimbăm troleibusele de pe ruta numărul 1 în troleibuse cu baterii care vor putea circula până la sectorul Poltava. Mersi. Aceeași întrebare pentru domnul ministru. Care este strategia dumneavoastră de soluționare a problemei transportului public? Referitor la transportul public, vă spun următoare, că noi avem mai mult, adică câteva proiecte, idei în care noi vom consulta iarăși cu specialiștii. O soluție care ar fi, în primul rând, adică pe termen scurt, ar fi de a face niște rute interne, adică de la unde stația de troleibus, care e de la uzina chimică, să se deplaseze rutierele după un grafic bine determinat în toate colțurile a satului. Altă propunere este ca să prelungim pentru Durlești 2 și satul care alături se află de la Turșeni, Dumbrava, să prelungim ruta 35, care este aici, până la Dumbrava. Cam astea sunt soluțiile pentru transportul urban. Următoarea întrebare ține de lipsa curățeniei. Durleștenii, 26% din durleșteni au menționat că în Durlești este murdar. Care este soluția dumneavoastră pentru soluționarea acestei probleme? În primul rând, vom
chema la primărie cei care s-au ocupat de salubrizare, adică compania care a fost contractată, de a vedea care sunt capacitățile ei, de a stabili un alt grafic de salubrizare, ori de a majora locurile de colectare a deșeurilor. Mulțumim. Aceeași întrebare pentru doamna Șaran. Deci, vis-a-vis de salubrizarea orașului, în ultimii 4 ani noi am întreprins mai multe măsuri pentru a face un pas către locuitori și către cetățeni într-o salubrizare a orașului nostru. Deci, în parteneriat cu agenți economici, am construit platformele pentru fiecare bloc din cartier. Am dotat aceste, necădând la faptul că ținea de competența administrației blocurilor, am făcut lucrul ăsta în parteneriat cu agenți economici, am cumpărat pubele ecologice, plastice, acoperite și am dotat aceste platforme. Mai mult ca atât, am procurat 1000 de pubele care au fost repartizate locuitorilor din străzile centrale primordial pentru stocarea și colectarea deșeurilor. Primăria pe care am condus-o, domnul Merioară. Deci, mai mult de atât, am făcut acțiuni de salubrizare a locurilor publice și am evacuat peste 400 de tone de gunoi din locurile publice din orașul Durlești. Deci s-au luat mai multe măsuri. Până la urmă au fost amplasate și 10 camere de supraveghere video ca să ne ajute să identificăm toate persoanele care nu au contract. În orașul Durlești 50% din locuitori nu achită pentru evacuarea deșeurilor și clar lucru că acești oameni evacuează deșeurile undeva pe deal sau în locuri publice. Noi am amplasat 10 camere de supraveghere pentru a identifica aceste persoane. Și doar în anul 2018 au fost amendate peste 600 de persoane pentru aruncarea gunoiilor în locuri neautorizate. Deci și în continuare vom comunica, vom încerca să aducem la condiția ca 100% din locuitorii orașului Durlești să achite pentru evacuarea deșeurilor, pentru că și asta este o problemă. Oamenii nu achită, nu-și asumă un angajament și creează probleme pentru cealaltă parte a locuitorilor. Runda întrebări de la moderator a luat sfârșit. Urmează runda în care candidații își acordă întrebări reciproc, câte o singură întrebare. Pentru acordarea întrebării aveți câte 1 minut, pentru răspuns câte 2 minute. Domnule Nistor, eu am studiat foarte minuțios programul dumneavoastră de activitate. Am găsit acolo un punct foarte important care este curios și pentru fiecare locuitor a orașului Durlești. O să-i dau citire chiar. Deci, transparența deciziilor și eliminarea corupției în orașul Durlești. Eliminarea corupției în luarea deciziei. Deci, eu vreau să vă spun că toate deciziile luate în administrația publică locală sunt niște decizii publice, ele sunt publicate pe site-ul oficial al primăriei. Toate achizițiile publice, suntem prima primărie din programul pilot al Agenției Achiziții Publice, care am trecut la sistemul electronic de achiziții publice. Timp expiră, vă rog întrebarea să acordați. Contractele sunt publice. Care vor fi alte măsuri a dumneavoastră luate într-o eliminare a corupției și unde anume vedeți dumneavoastră corupția? Mulțumesc pentru întrebare. Vreau să vă spun că din primele zile cum noi vom intra în primărie, va fi făcut un audit ca să vedem cât de transparent au fost luate deciziile, cât de bine gândite au fost proiectele cele care dumneavoastră le-ați menționat, 62 de proiecte. Asta una. După, ce ține unde vedem noi corupția.
Asta ține de competența procuraturii și al altor organe. Ei au luat decizii. În primul rând, noi ne propunem ca să toate ședințele Consiliului să fie mediatizate. Adică să fie transmise online ca să vadă toată lumea cum se iau decizii și ce să faci. Mulțumim. Înainte să acordați dumneavoastră întrebarea, eu să rog și persoanele care sunt aici prezente să se gândească deja la următoarea rundă la întrebări care vin de la cetățeni către candidați și de asemenea cei care ne privesc online pot să scrie în comentarii întrebările pe care le au și noi neapărat le vom da citire. Vă rog întrebare către doamna Șaran. Doamna Șaran, dumneavoastră ați menționat numai ce, între amândouă întrebări, și referitor la drumuri, referitor la salubrizare și așa mai departe. Spuneți-mi, vă rog, fiind în funcție, de ce dumneavoastră până la moment n-ați fost capabil și n-ați făcut ceea ce vă propuneți dumneavoastră de faceți în următorii 4 ani? Adică 4 ani de zile ați avut posibilitatea să luați decizii în favoarea soluționării problemelor care se confruntă cetățenii zi de zi. Eu nu știu, cred că nu am fost explicită pentru dumneavoastră. Eu am enumerat toate măsurile care s-au luat de administrația publică locală, dar o să le repet pentru dumneavoastră. Deci, noi am amenajat acele platforme pentru toate curțile blocurilor. 10 platforme au fost amenajate de către primărie. Deci au fost dotate toate platformele din curțile blocurilor cu bubele pentru colectarea deșeurilor. Am procurat 1000 de bubele ca oamenii să nu arunce pe dealuri și să nu scoată în saci să rupă câinii, pe care le-am distribuit gratis prin contract în folosință locuitorilor din orașul Durlești. Deci am făcut mai multe acțiuni de salubrizare și de colectarea deșeurilor. Totul este documentat. Peste 400 de tone au fost, deci s-au luat măsuri într-o salubrizare a localității noastre. Mai mult ca atât, la reparația drumului, dacă dumneavoastră cunoașteți bugetul orașului Durlești, bugetul orașului Durlești, la veniturile noastre proprii în 2015, când am venit, constituiau 3,7 milioane lei. Deci asta ar însemna că noi putem repara jumătate din strada Caucazului într-un singur an din veniturile noastre proprii. Am depus efort maxim ca să atragem investiții, ca să aducem investiții în localitate și pot să vă spun că au fost reparate drumuri de 40 de milioane de lei în acești 4 ani. Regulamentul nu prevede. În continuare, regulamentul nu prevede replică, o să puteți spuneți ceea ce dumneavoastră doriți în minutul final. Urmează rubrica întrebări de la cetățeni. Dacă sunt doritori de a acorda întrebări, rog să ridicați mâna în sus și eu să mă apropii. Microfonul o să rămână la doamna Șaran pentru că ea ultima a răspuns. Eu mă apropii. Bună seara! Doamna Șaran, dumneavoastră ați spus numai ce, precum că ați atras multe fonduri. Noi cunoaștem bine istoria dumneavoastră, cum ați mers de mână cu șeful dumneavoastră Leancă, care astăzi nu știu pe unde mai este fugar, apoi cu Țuțu și Plahotniuc. Ați fost, dacă nu greșesc, semnatara împotriva guvernului actual. De unde veți atrage fonduri data aceasta? Deci, vă răspund la această întrebare. Un primar vine în funcție să administreze și să fie managerul unui oraș. El nu vine nici de cum să politizeze și să facă politică, pentru că asta îl trage la fund. Deci... Continuați, vă rog. Deci, un primar vine în această funcție să administreze. Și deci, care nu ar fi guvernarea, cu orice guvernare, trebuie să colaborăm și trebuie să discutăm. Și astăzi, la fel, sunt convinsă că cine nu ar guverna țara
Eu mă voi așeza la masa de discuții, voi discuta și principala mea funcție și principala mea dorință este ca orașul Durlești să continue să înflorească. Deci care nu ar fi guvernarea? Pentru că nu știm nici noi, nici dumneavoastră, nu știți în următorii 4 ani câte schimbări vor avea loc la nivel de guvern. Mulțumim. Următoarea întrebare către domnul ministru. Bună ziua! Mă numesc Denis Posolache, eu sunt vecinul candidatului la Bocul acum, ministrul Nicolae. Domnul ministru, spuneți, vă rog, dar câți ani ați mai îndur eu problema dumneavoastră prin judecată care mă vreți pământ abuziv din ograda părinților mei? Spuneți, vă rog, și cum vedeți primăria, că soluționați problema cu corupția, cu chestiile astea? Contractul de donații s-a anulat, tot cu ajutorul dumneavoastră. Și asta nu stăte. Nu stăte. Vreți și pământ, vreți și în casă de grabă să intrați. Cum? Spuneți, vă rog, la lume. Ca primar, așa, Iana, devotați acum. Vreți? Aveți 2 minute pentru a răspunde. Eu cred că întrebarea asta dumneavoastră nu pe adresă să ați dat-o. Dați-mi voie să vă răspund, nu fiți obraznic. Așa, fiți educat. Este hotărâre, asta întrebare trebuie să o dați doamnei Șaran. Ascultați-mă din încoace, dați-mi voie să vorbesc. Este hotărâre definitivă și irrevocabilă, a fost pusă pe masa primăriei, adică la doamna primar. El n-a fost executată până în ziua de azi. 10 ani de zile am fost prin judecată, unde a fost vândut o porțiune de drum. S-au ajuns la cei oameni buni că deamă și drumurile se vând în Durlești. Drumurile sunt vândute. Deamă nu mai au ce mai vând. Cine a vândut, noi știm, este hotărâre definitivă. O să rog cetățenii să asculte să fie răspunsul. executată. Stimați dorleșteni, vă rog să păstrăm liniștea pentru bună desfășurare a dezbaterii. Hotărârea definitivă și irrevocabilă. Pe nume vă spun. A fost vândut o porțiune de drum. Eu vorbim de strada Cartușa vis-a-vis de gardul care l-am eu. Adică la domnul Postolache. Dar cu gardul cum ați ieșit abuziv în drum? Că noi ieșit nimeni abuziv. Dumneavoastră cât îi soate? Dacă întrerupeți candidații, noi acordăm extra timp pentru răspuns. Cu decizia definitivă și revocabilă, vă spun că în continuare suntem în judecată, unde posibil că primăria va fi nevoită să îmi plătească mie prejudicii din motivul că nu se execută hotărârea definitivă și revocabilă. Dar noi, primăria vrea execută, vrea nu execută. Deci, Mulțumim pentru răspuns. Dacă există întrebări deja pentru doamna Șaran. Vă rog să avem discuții civilizate, pentru că încercăm să avem o dezbatere civilizată și susținătorii candidaților rog să acordați respect măcar candidaților pe care îi susțineți. Întrebare. Era doamna la rând, da? Dumneavoastră. Doamna Șaran, eu mă numesc Eugen Merioară. Doamna Șaran, eu am văzut că dumneavoastră vorbiți acolo că vă consultați cu specialiștii atunci când executați un proiect. Deci specialiștii lucrează asupra proiectului și vă consultă și vă dau soluția. Sau cu ce norme au fost folosite pentru a executa trotuarul de pe Dimou? Când în loc de nisip ciment s-a pus moluză ciment, abia. Deci care normă în construcție a fost îndeplinită? Dacă îmi dați o normă unde se folosește moluză în loc de nisip. 2 minute pentru răspuns. Deci toate proiectele care sunt îndeplinite în orașul Durlești sunt... Deci dați-mi voie, vă rog să explic. Toate proiectele care sunt îndeplinite în orașul Durlești, toate sunt însoțite de raport de expertiză făcut de către Inspecția de Stat în Construcții, drag consilier.
Deci dumneavoastră cunoașteți foarte bine lucrurile astea și toate devizele de cheltuieli și caietul de sarcini, până nu are avizul și raportul de expertiză, noi nu procedem la următoarea etapă de achiziție. Deci caietul... Păi, încă o dată repet, este caiet de sarcini, este deviz de cheltuieli, este raport de expertiză. Păi este verificat, domnule, este NISIP, este specialist în domeniu. Deci Primăria orașului Durlești are angajat responsabil tehnic licențiat prin licență în construcția drumurilor, care monitorizează și supraveghează fiecare act de îndeplinire. Este contrasemnat de acest specialist că lucrările îndeplinite corespund caietului de sarcini și normelor în construcții. Deci cine dorește să ia cunoștință cu aceste acte, mâine la prima oră puteți veni la primărie și specialiștii primăriei vă vor pune la dispoziție aceste acte. Mulțumesc. Eu o să repet încă o dată. Vă rog frumos, persoanele care sunt susținătorii candidaților, dați dovadă de respect în momentul în care candidatul răspunde, dar și persoana care acordă întrebări să aibă răbdare, să asculte răspunsul până la sfârșit și în cazul în care are o completare, poate să vină ulterior la microfon. Pentru că ne propunem să avem discuții civilizate, așa cum urmează să facem și în următorii 4 ani, când cineva din candidați va fi primar. Următoarea întrebare pentru domnul Nistor. Dacă sunt din partea cetățenilor, da. Bună ziua! Domnule Nistor, noi știm capacitățile dumneavoastră. Eu doar vreau să vă întreb, ca candidat, viitor consilier, desigur, câte străzi sunt în orașul Durlești? Domnul consilier, îmi pare că, da? Nu știu. Dacă dumneavoastră considerați că capacitatea unui primar este numai între atâta să știe câte drumuri sunt, câte lungimea lor și câte kilometre, atunci capacitatea dumneavoastră este numai pentru asta. Sunt... Noi nu suntem aici la ștrop de Cafga, unde să facem o statistică câte drumuri, câți kilometri și câte metri avem noi în lung, în lat și așa mai departe. Mulțumesc, domnul Nistor. În continuare o să insist pe faptul ca persoanele care acordă întrebări să aibă răbdare până la sfârșit. Dacă vor să mai acorde o întrebare, să solicite microfonul. Pentru că de altfel transformăm nu dezbateri, dar discuții inutile. Dumneavoastră aveți întrebare pentru doamna Șaran. Dacă aveți. Spuneți. Către cine? La sfârșit acum întrebăm candidații, la sfârșit răspundem și noi la întrebări referitor la organizare. Întrebare către doamna Șaran, dacă are cineva. Irina mă numesc, de 6 ani locuiesc în Durlești. Doamna Șaran, s-a reparat trotuarul de pe strada Ștefan Vodă. Noi toți îl vedem, mergem pe el. Ce nu s-a făcut la acest trotuar este accesul confortabil pentru cărucioare, biciclete, cu bordurile mai joase. Întrebarea este cine monitorizează aceste lucruri, cine ia aceste decizii când se repară un trotuar pe lungimea unei străzi? Deci, trotuarele erau deja existente, noi deloc nu am modificat construcția acestor trotuare, deci doar că a fost instalat acest pavaj pe trotuare și la fiecare acces către proprietate s-a ținut cont de aceste denivelări pentru a putea, eu chiar nu am înțeles ce aveți în vedere dumneavoastră pentru cărucioare. Dacă îmi faceți claritate... Bordurile sunt foarte înalte la trecerea de la o
porțiune de trotuar la altă porțiune. Pentru trecerea la proprietățile private, e adevărat că bordura a fost mai joasă. N-am înțeles momentul în care nu s-a avut grijă pentru toate femeile care își duc copiii la grădiniță, la școală, și invalizii, și bicicletele. Nimeni nu poate avea acces pe acest trotuar, pe bordurile foarte înalte. Deci bordurile sunt bordurile rămase de la drumul deja existent. Au fost schimbate doar câteva care erau deteriorate și instalate la același nivel cu bordurile existente. Mulțumim. Întrebări către domnul Nistor, dacă mai sunt din sală, din public? Dacă nu, noi mai avem pentru doamna Șoran aici întrebare. Bună seara! Doamna Șoran, știu că sunteți băștinașa orașului Durlești. Aș fi dorit să aflu, să-mi spuneți unde e centrul Durleștiului și dintre acele 62 de proiecte, ce ați făcut pentru centrul Durleștiului, pentru baștinaș. Deci, un primar nu trebuie nici de cum să împarte băștinașii și cei care au venit la noi și locuiesc în localitatea noastră. Deci nu o fac nici eu și ne-am străduit ca toate proiectele care le-am implementat să le facem în diferite colțuri a orașului. Deci și în Durlești 2, și în Caucaz, și în Cartușa, și în Valea Babei. Deci pentru centrul orașului, clar lucru că s-a construit apeductul din strada Petru Movilă, s-a construit colectorul de canalizare din strada Gheorghe Asache, s-a construit apeduct și canalizare în strada Caucazului, s-a reparat strada Caucazului, în orașul vechi s-a construit iluminat stradal pe strada Dosoftei, pe strada Viilor, pe strada 27 august, s-a reparat drumul pe strada Liviu Damian, s-a construit pe strada Sadoveanu apeduct, acum am elaborat proiectul de drum, deci foarte multe proiecte au fost implementate în orașul vechi, acolo unde sunt mai mult oameni pensionari cu posibilități mai mici. Deci noi nu ținem cont de ești durleștean sau nu ești durleștean, pentru că problemele noastre celor care locuim în orașul Durlești sunt probleme comune și un primar este primar pentru fiecare locuitor. Ești român, ești rus, ești creștin sau ești de altă orientare. Mersi, avem o întrebare pentru completare, scuze. Mi-ați spus unde e centrul Durleștiului. Deci, centrul Durleștiului este acolo unde este mai popularizat. Deci, la moment, cele mai populare centre sunt scoarul Cercul din Aschim și sectorul Cartușa, pentru că acolo este mai popularizat. Mai mult ca atât, cunoașteți sau nu cunoașteți, dar în anul 2012, din anul 2012, nu pot să vă spun exact, a fost vândută primăria, care trebuia să fie primăria orașului, a fost vândut centrul orașului și, practic, centrul Durleștiului a rămas acest scoar de câțiva metri pe care îl vedeți în fața magazinului din centru. Mersi. Avem o întrebare către ambii candidați și o să-l rog pe domnul Nistor primul să răspundă. Bună seara! Salut prezența tuturor durleștenilor care nu sunt indiferenți de soarta noastră a durleștenilor. Unul din cele mai mari orașe din municipiu. În această ordine de idei, unde este centrul orașului Durlești, mă frământă și pe mine întrebarea asta de ani de zile. Dar am o întrebare pentru ambii primari. Eu sunt susținătorul celor mai bun primar, îmi doresc un primar bun care să colaboreze cu lumea și salut această frumoasă idee, salut primăria mea de a face această dezbatere în fața lumii, în fața poporului. Dar sunt iarăși indignat, nu știu câte oară, de indiferența durleștenilor care nu sunt astăzi prezenți aici. Sunt prezenți numai susținătorii unui candidat sau ai altui candidat. Dar majoritatea durleștenilor nu sunt prezenți. Întrebarea mea către ambii primari. Salut prezența iarăși de fiecare dată în campania electorală. Veniți la Casa de Cultură, acest edificiu, în centrul, să spunem, acestui oraș. De fiecare dată veniți
timp de 4 ani nu mai rar când vine primarul sau consilierii la acest edificiu cultural. Întrebarea mea, cum vedeți ca să renovăm, să reactivăm, să reconstruim această casă de cultură unde să poată veni copiii din Dorlești, să vină maturii din Dorlești la diferite cercuri. Pentru asta trebuie create condiții, curge acoperișul, e nevoie de o reparație capitală a casei de cultură. Cum vedeți, de unde veți atrage fonduri pentru a repara această casă de cultură? Mersi pentru întrebare. Dacă salutați ideea, vă rog să vă conformați și regulamentul pe care îl avem. Orice întrebare să nu dureze mai mult de 1 minut. Domnul Nistor, vă rog. Este regretabil că am ajuns la acea stadie când Casa de Cultură, Căminul ăsta de Cultură a ajuns într-o stare deplorabilă și noi ne propunem ca să atragem investiții și proiecte din România, de la partenerii noștri din România și totodată de la guvern și de la municipiul Chișinău, care noi avem toată susținerea de la ei. Mulțumim pentru răspuns. Aceeași întrebare pentru doamna Șaran. Vă rog să-i transmiteți microfonul. Deci, în acești 4 ani am încercat din puținul buget care îl aveam noi, inclusiv pe Casa de Cultură, să schimbăm cumva și să dăm viață acestui cămin cultural. Deci, am amenajat sala mare, care era un depozit până în 2015. Au fost efectuate lucrări cosmetice, de reparație cosmetică, au fost procurate 200 de scaune, 180 de scaune, pare mi se, pentru a avea o casă de cultură care seamănă casă de cultură. Anul acesta, după ce oficiul poștal a eliberat două săli pe care le-a ocupat de-a lungul anilor și și-a acumulat datorii către Primăria Orașului Dorlești, în acest an au plecat și în această parte a Casei de Cultură, partea de la Vale, puteți vedea chiar și acum, se fac reparație pentru a putea amplasa Biblioteca Satului, care la moment este la etajul 2 și doar o parte din cărți poate fi pe rafturi, iar o parte stă în saci. În scurt timp, biblioteca își va ocupa locul ei într-o sală și a doua sală va fi amenajată ca sală de dans, pentru că avem un cerc de dans pentru copii, avem ansamblul Țărâncuța, pentru care am creat condiții în sala mare, creăm condiții și pentru cercul de dans și cu pași mici, dar vom depune efort să reparăm și acoperișul și să-i dăm Casei de Cultură viață. Dar avem nevoie de dumneavoastră să vizitați, să vă implicați, pentru că de multe ori, practic, toate măsurile culturale se fac cu 10-20 de oameni dintr-un oraș de 20.000 de oameni. Mersi. Mai avem timp pentru 3 întrebări din partea cetățenilor, după care o să dăm citire întrebărilor care au venit de la cei care ne urmăresc online. Următoarea întrebare este pentru ambii candidați și o să rog tot pe doamna Șoran să fie prima care răspunde. Numele meu este Josan Maria, sunt locuitoarea orașului Dorlești, locuiesc pe strada Livetilor. Nu știu dacă cunoașteți, dar aceasta este una din principalele străzi, principalele artere și pe ea deseori circulă mașinile de mare tonaj. Din cauza aceasta are de suferit nu doar drumul, de care sunt și responsabile autoritățile locale, dar și cetățenii, mai exact casele lor, pentru că din cauza circuitul acestor mașini de mare tonaj, ele practic sunt distruse. Care este soluția dumneavoastră pentru această problemă? Da, deci deja pot să vă spun că am primit aceste plângeri nu numai de la strada Livezilor, dar și de la locuitorii din strada Caucazului și de la locuitorii din strada Ștefan Vodă și de la locuitorii din strada Grigov. Deci nimeni nu-și dorește ca acest transport public greu să traverseze pe străzile lor. Deci am făcut demersuri către Direcția de Poliție, către instituțiile ierarhii superioare,
la care ni s-a spus așa că drumurile sunt publice și sunt pentru tot felul de transport. Dacă există drum de alternativă pentru acest drum, noi putem limita. Deci, din toate aceste străzi, doar pe strada Caucazului a fost posibil să redicționăm pe strada Nicolae Dimo și să limităm accesul transportului de mare tonaj. Din păcate, pe strada Livezilor nu avem un alt drum de alternativă decât strada Ștefan Vodă și strada Gribov, care au aceleași probleme și nu putem redicționa de pe acest drum de mare tonaj, mașinile de mare tonaj. Aceeași întrebare pentru domnul Nistor. Vă aduc la cunoștință că deja este un proiect pentru inelarea a orașului, municipiului Chișinău, unde vor fi redirecționate toate transporturile de tonaj mare. În construcție deja merge și vor fi redirecționate toate transporturile de tonaj mare pe inelul acela care este din afară. El este finanțat din bugetul țării, pe drum municipal, adică poate și în așa fel să soluționa problema nu numai străzii dumneavoastră, dar chiar și strada centrală Cartușa, care este una din cele centrale străzi. Mersi. Avem ultimele două întrebări. Prima va fi către domnul Nistor și următoarea pentru doamna Șaran. Bună seara tuturor! Domnul Nistor, în discursul dumneavoastră v-ați axat pe satul Durlești. Ce statut are localitatea noastră și poate dumneavoastră nu sunteți candidat la primar la localitatea care trebuie? 2 minute pentru a răspunde. Este orășelul Durlești. Nu nici oraș, dar orășel. Pentru a avea, ascultați la mine, ascultați răspunsul. Orașul, adică pentru a avea statutul de oraș, este de la 30-40 de mii de locatari în sus. Orășelul până la 30 de mii de locatari. Sunt niște criterii care sunt stabilite nu de mine și nu de dumneavoastră. Criteriile acestea... Dumneavoastră mai aveți o întrebare? Mersi. Următoarea și ultima întrebare de la cei prezenți aici, către doamna Șaran. Bună seara! Țin în primul rând să vă mulțumesc pentru drumurile care le-ați făcut, în special cel care de la schimb urcă în sus. Multă lume l-a așteptat de mult timp și chiar țin să mulțumesc pentru asta, dar sper colegii sau susținătorii voștri să aibă răbdare și să nu mă blameze, să-mi termin întrebarea cel puțin. Dar totodată țin să vă mulțumesc și pentru amenda achitată, pentru modul în care comunicați cu cei pe care vă aleg sau cei care nu vă aleg, dar oricum rămâneți să-i serviți, pentru faptul cum a fost realizat acel pas când și polițiștii și juristul primăriei au depus au scris informații false sau denaturate și m-au făcut să achit o amendă, ci că v-am defăimat. Și tot în acest context, pentru că asta s-a întâmplat în contextul faptului că primăria a venit și a demolat un garaj în decurs de construire, are primarul careva soluții pentru a oferi posibilitatea de a avea un garaj în apropierea blocului în care locuiește. Și cu siguranță sunt câteva căi absolut legale, doar dorință trebuiește, pentru că din cele auzite, primarul ultimii 4 ani n-a făcut nicio licitație. Probabil interesele sunt în altă direcție. Mersi. Vă rog să răspundeți și eu îmi cer scuze, am omis, mai este o întrebare către dumneavoastră, o să fie ultima. Alo, domnul Bulgaru, dumneavoastră ați primit un răspuns foarte explicit la ceea ce ține de construcția acelui garaj. Deci merge vorba despre o construcție abuzivă, fără acte permisive, pe teren proprietate publică. Deci este o modalitate legală de a construi un garaj pe teren administrației publice locale. Deci se formează un bun imobil
căruia îi se atribuie un număr cadastral exact, să știm unde se află acest bun imobil, după care se scoate la licitație acest bun imobil și solicitantul care va achita o sumă mai mare pentru arenda sau pentru procurarea acestui teren, acela va fi proprietarul pentru a construi garajul. Asta nu înseamnă că dacă dumneavoastră ați construit abuziv, noi trebuie să ne plecăm capul, să ne fie frică, să demolăm acest garaj. Este proprietate publică și nu face cine vrea, unde vrea și ce vrea. Pe proprietatea dumneavoastră privată, poftim, este altă modalitate. Pe terenurile proprietate publice este o regulă de construcție, fără construcții abuzive. 10 secunde de precizare. Asta e și ideea, doamna primar, că nu sunteți un polițist și nu veniți în funcția de unui polițist care să controleze, să ameninteze, dar acum veniți în fața noastră să ne cereți voturile și ne promiteți că o să guvernați acest orășel, dar totodată să ne ajutați. Și n-ați venit nici cu o soluție, v-ați supărat pe comportamentul nostru și nici măcar nu ne-ați, nu știu, explicat cum putem sau care e calea normală să ne chemați la primărie, poate, sau să găsim un timp liber să comunicăm și să găsim acea soluție legală și să ne ajutați. Eu voi ruga mâine ca juristul primăriei și cei din administrația publică locală să facă publice toată corespondența noastră și toate răspunsurile și dispozițiile care au fost luate vis-a-vis de acest caz. Ați fost preîntâmpinați, ați primit un răspuns cum este modalitatea, care este modalitatea, ați ignorat și ați încercat abuziv să faceți această construcție. Este foarte bine că persoanele sunt interesate dacă să comunice cu candidații. O să aveți timp și după aceste dezbateri să continuați discuțiile. Pentru a păstra totuși echilibru, noi aveam o întrebare de la doamna către doamna Șaran, pentru că dumneavoastră deja a răspuns 3 întrebări consecutiv. Era o persoană care avea o întrebare pentru domnul Nistor. Dumneavoastră veniți cu un slogan pe drumul bunii și ne este acolo scris. Dar spuneți-vă, rog frumos, în fața porții sau cum în porțiune și de drumul noastră, ați reparat drumul care dumneavoastră ați fost implicat în 2006, ați colectat bani de la vecini, 4.000 de lei. Și până în ziua de azi nu s-a făcut nimica. Bani pentru proiect s-au dus în vânt și, nu știu, mai departe bani pentru benzină, motorină, 7.000 de lei și sunteți implicați. Și dumneavoastră și soția dumneavoastră în colectare, care cu scălituri, care cu bani. Spuneți-vă rog, când ați fi reparat, dacă sper că ați venit primară să reparați, da? Care e întrebarea? Banii? Vă spun acum. Stimați cetățeni, vă aduc la cunoștință că eu, încă din 2000, am fost implicat în diferite proiecte pe strada Cartușa, unde am găsificat o porțiune mare de strada Cartușa, de la școală și până la policlinică în deal. Pe urmă am participat, adică la apiduct, canalizare și până la urmă am cetățenii cu care locuiesc eu pe strada Cartușa m-au rugat să facem un proiect. Au fost mai multe propuneri, adică proiectanți, care au fost un concurs și au făcut un proiect. Proiectul acela îl are domnul Postolache, îl văd că l-a dâns o mână deja. Până hotărât. Da. Au fost toți banii și proiectul a fost transmis domnului vecinului care e cu dumneavoastră, domnul Nicolae
nu știu cum nume zice, și împreună cu dumneavoastră v-ați luat angajamentul și v-ați dus cu acest proiect la primărie. La moment acest proiect se află în primărie. Dumneavoastră personal cu vecinul dumneavoastră l-ați dus în primărie. Și până în ziua de azi noi avem 7 ani și nu putem să facem drum. Din motivul că dumneavoastră s-a ocupat o porțiune de drum abuziv. Vă rog, dacă mai aveți întrebări, o să acordați candidatul... La această întrebare poate să vă spui, doamnă primar, poate de ce nu a fost. 10 secunde pentru precizare erau? Domnul Nisă, dumneavoastră a spus că ați tras gaz, dar spuneți-vă rog, trasa asta, care noi am plătit bani. Nu, cu gazul tot acolo era. De ce dumneavoastră ați vândut traseul și l-ați dat la balans la Chișinău Gaz? Fără acord, nu vă repet, fără acordul vecin, mențiuni. Ia, țare cu gură. Domnul, vă rog încă o dată cetățenii care acordă întrebări. Totuși urmează, avem în față 2 candidați, dăm dovadă de un pic mai mult respect, pentru că în continuare avem 4 ani de zile să lucrăm cu ei. Dacă vrem să facem lucruri frumoase, trebuie să avem o discuție civilizată. Vă rog, domnul ministru, răspundeți. Sunt niște aberații și eu nu cunosc cine l-a vândut, ori l-a vândut sau nu. Eu nu dispun de așa informații în divorț. Că-i transmis. Acest traseu a fost transmis la Chișinău Gaz la deservire. Dar nu de mine personal. A fost o comisie făcută din persoanele care au participat, adică persoane de inițiative, și l-au dat la balans, adică la balans la deservire. El până și în ziua de azi, traseul ne aparține nouă, cetățenilor, locatarilor care de pe strada Cap și așa mai departe. Eu vă aduc la cunoștință că eu n-am colectat niciun ban. Omul care a colectat bani, dumneavoastră tare știți bine, este de la deal de dumneavoastră, eu n-am avut nicio treabă cu banii chiar. Chiar nicio treabă. Ce am făcut eu, proiectul și celelalte lucrări. Dar cu banii eu n-am avut nicio treabă. Și dumneavoastră, dacă sunteți încrezut că eu am acumulat aceste bani, păi puteți să mă dați în judecată. Ori eu o să mă adresez în judecată pentru defaimare. Ultima întrebare către doamna Șaran, după care o să citim întrebările care le avem din partea celor care ne privesc. Bună seara tuturor! Eu mă adresez cu întrebare doamnei Șaran. Ce fel de transparență decizională este în primărie și cu administrația publică locală? Deoarece noi locatarii din strada Chiniștilor 15 de 4 ani batem pragurile primăriei și avem 4 cereri sau 5 care nu avem niciun răspuns. De exemplu, pentru a aloca bani pentru reparația acoperișilor. Și încă unul, dacă una e anul ăsta din februarie și a doua e din iunie 2019 și dacă e prevăzut în planul bugetar alocate pentru strada Chiniștilor 15. Mulțumesc. Deci, dragi durleșteni și dragă doamnă, deci tot ce ține de finanțele publice, deciziile se iau nu de către primar, dar se iau de către Consiliu. Și mai mult ca atât, cererea dumneavoastră a fost transmisă către Comisia de Specialitate ca ulterior să poată ajungă pe ordinea de zi la Consiliu. Faptul că nu au fost întrunite comisiile și nu a fost luată o decizie la nivel de comisie, nu vă pot răspunde eu care a fost cauza, că ultima jumătate de an am avut doar ședințe extraordinare și se întruneau un grup de consilieri când vroiau și cum vroiau și nici de cum, nu pe interesele oamenilor, dar pe unele interese personale a lor care, știind că li se termină mandatul, grăbit și le rezolvau pe ordinea de zi a ședințelor extraordinare. Deci mai mult ca atât, cerim scuză din nou, dar ambele cereri în anul ăsta, în februarie 2019 și în iunie 2019, îs adresate nu administrației publice locale sau consilierilor, dar
contabilității. De ce? Fiindcă contabilitatea trebuie să execute, el nu e un organ... Deci vă explic, dați-mi voie să vă explic. Administrația publică locală. Și încă ceva. La sfârșit, eu îndemn toți locatarii pe 3 să nu stea acasă. Votăm Nistor și Andrei Năstase. Da, deci dați-mi voie să fac explicații și la această întrebare. Deci, o cerere care ține de competența Consiliului, niciodată niciun primar nu își va depăși atribuțiile și nu își va asuma alocarea mijloacelor financiare pentru reparația acoperișului din strada Chimiștilor. Deci, procedura este următoarea. Ați depus cererea dumneavoastră se trimite specialistului, ceea ce ține de Comisia Buget și Finanțe se transmite contabilului șef, care la următoarea ședință a Comisiei Buget o pune către cei 5 consilieri. Nu vă faceți cruce că asta este procedura și asta o face orice primar care respectă cadrul legal. După ce cererea a fost examinată în Comisia Buget Finanțe, primește un aviz care nu ar fi el pozitiv sau un aviz negativ, primarul are dreptul să o înainteze pe ordinea de zi la Consiliu și decizia finală aparține Consiliului, doamnă. Deci niciodată niciun primar nu-și va asuma alocarea mijloacelor financiare. Nu este de competența primarului, este de competența Consiliului. Mai mult ca atât, în anul 2019, Consiliul deja a alocat pentru 2 blocuri din strada Testimițanu 300.000 lei pentru reparația acoperișului. Asta este limita și este posibilitatea primăriei anual. Dumneavoastră sunteți proprietate publică, sunteți privatizați 98% din câte știu eu și cota parte a primăriei cu care poate participa este 2%. În rest, este de competența dumneavoastră și de responsabilitatea dumneavoastră. Deci primăria vine cu un ajutor și nici de cum nu este obligată, doamnă. Este o străduință și un efort pentru a susține pensionarii din casele Chimiștilor sau din strada Testimițanu. Mulțumesc. Eu văd că există mai multe persoane care doresc să mai acorde întrebări către candidați. Eu sunt sigură că ambii candidați o să petreacă câtva timp și după aceste dezbateri printre noi și o să putem să acordăm întrebările separat. Acum, așa cum am spus, o să citesc întrebările care ne le-au scris cetățenii. Din câte înțeleg, ambele sunt pentru doamna Șaran. Doamna candidat Șaran, când planificați, în cazul în care ajungeți primar, să alocați mijloace bănești pentru procurarea produselor de igienă în grădiniță, e ok ca părinții să vină cu hârtie de liceu procurată? Da, deci am avut cereri de la un grup de părinți din grădinița numărul 2, pare-mi se, vis-a-vis de produsele de igienă. Deci, conform normelor și standardelor, primăria achită aceste produse de igienă conform unui calcul pe care da, reieșind din numărul de copii încadrați în această instituție preșcolară. Deci, iarăși, sunt date concrete, sunt date exacte pe care le găsiți în contabilitatea primăriei și cantități exacte pe care